Bine v-am regăsit, dragi prieteni, pe canalul meu de YouTube. Pentru că a venit toamna, știu că este sezonul murăturilor, al pregătirilor pentru iarnă, m-am gândit să-ți povestesc câteva lucruri și despre ardeiul decorativ, care de altfel, poate ți-ai pus întrebarea, poate fi consumat sau este doar pentru decorarea ferestrei de la bucătărie, de exemplu. Ei bine, hai să afli mai multe informații dacă se consumă sau nu, sau cum îl întreținem pentru a avea cât mai mult timp în minutele următoare. De regulă, în fiecare toamnă, îl cam tot găsești prin piețe, pe la florării, prin hipermarketuri deja. E foarte cunoscut de marea majoritate dintre voi și m-am gândit să-ți povestesc câteva lucruri despre îngrijirea lui și să-ți spun dacă se consumă sau nu. Ei bine, hai să începem cu faptul că se consumă sau este doar decorativ. Ei bine, într-o primă fază trebuie să spun că datorită faptului sau din cauza faptului că are foarte mult îngrășământ, pentru că este extrem de mult forțat de către producător să fie plin de ardei, astfel încât să aibă un aspect comercial cât mai bun, primul rod să spunem că nu este cel mai bun de consumat. Dar asta nu înseamnă că dacă vei consuma 1, 2, 3 fructe de ardei se va întâmpla ceva cu tine. Nu, nu este nicio problemă. Trebuie doar să spun că sunt extrem de iuți. Așadar, pentru cei care iubesc ardeiul iute, este o variantă demnă de luat în seamă. Ei, hai să-ți povestesc câteva lucruri și despre îngrijirea lui. În primul rând trebuie să știi că este o plantă care iubește foarte mult soarele. Așadar va trebui să stea în locuri însorite. Dacă poate sta și în curenți de aer, îi va plăcea și mai mult. Dacă nu, va trebui să stea pe pervazul unei ferestre însorite. De exemplu, la bucătărie, din punctul meu de vedere, pentru că acolo îi țin eu, mi se pare un loc demn de urmat, pentru că îl și folosești la rețete de bucătărie, de dișuri de mâncare. Și de asemenea și înfrumusețează zona bucătăriei. Dacă nu, poate să stea și pe o terasă, pe o verandă, poate avea orice loc fain, astfel încât prin culorile sale, pentru că trebuie să spun că sunt diferite culori, poate fi galben, portocaliu, roșu, unii chiar sunt mov sau în același ghiveci poți avea diferite culori pe aceeași tulpină. Sunt extrem de decorativi și toamna parcă merită să dai puțină culoare și în casă cu asemenea ardei. Cum îngrijim? Pentru că tot am prelungit introducerea, trebuie să spun că are nevoie de umiditate în sol destul de bună. Verificăm cu degetul ca pământul să fie ușor umed în permanență sau să-l lăsăm să se usuce doar foarte puțin la suprafață. Evident, niciodată cu apă stagnantă în porghivești sau în farfurie, pentru că la excesul de umezeală trebuie să spun că începe să piardă frunzele și la un moment dat putrezește și vei vedea că capotează de la bază. Așadar, chiar dacă are nevoie de ceva mai multă atenție cu privire la apă, ai grijă să nu fie udat în exces. La pământ, e foarte important, dacă cumperi un ghivecel mic și e nevoie să schimbi într-un ghiveci mai mare, îți recomand să folosești pământul de grădină îmbogățit cu mraniță sau pământul de țelină cu mraniță, astfel încât să aibă un pământ fertil și să nu fie nevoie să aplici tu fertilizanți, astfel încât să înflorească și să fructifice doar la impulsul unui îngrășământ extern. Și e bine să folosești un pământ fertil, astfel încât să se formeze fructe doar pe baza nutrienților care îi găsește în sol. Trebuie să știi că nu înflorește doar o singură dată. În interior, să știi că acest tip de ardei poate deveni o plantă perenă, însă trebuie să știi câteva lucruri legate de tăiere, de ciupire, astfel încât să nu-ți crească foarte înalt și foarte dezlânat. De cel mai multe ori e considerat o plantă anuală. După ce se termină cu fructificarea, cei mai mulți îl aruncă, însă vreau să spun că îl poți îngriji cu atenție și să-l ai de la un an la altul, comportându-se ca o plantă perenă. Ce poți face după ce ajung fructele la maturitate este să colectezi semințele, iar în primăvară
să încep semănarea lor într-un substrat superficial de pământ. Va avea evident ca la orice ardei o creștere vegetativă, iar undeva prin perioada de vară va începe să înflorească și ulterior să fructifice în toamnă. Și atunci vei avea propria ta recoltă de ardei decorativ, care poate fi și consumat. Așadar, ți-am cam spus principalele idei esențiale din punctul meu de vedere pentru îngrijirea lui. La temperatură să știi că suportă până la 15 grade temperatură fără niciun fel de problemă. Temperaturi sub 15 grade să știi că îl pot afecta, să piardă frunzișul complet, așadar mare atenție la temperatură. Cu maxima poate ajunge și la 30 de grade fără să-l influențeze negativ. Mie mi se pare extrem de ofertant în ceea ce privește colorarea bucătăriilor noastre. Îl recomand de altfel în a-l achiziționa cât mai repede pentru că ne aflăm în perioada de toamnă și doar în această perioadă îl găsim prin magazinele de specialitate. Sper ca informațiile mele să-ți fie utile și să te bucuri de el cât mai mult timp, să te bucuri și vizual și organoleptic, să-l consumi. Nu uita să te abonezi la canalul meu de YouTube Carly Marian și de asemenea te aștept și pe grupul de Facebook Carly Expertul tău în plante și pe Instagram Carly Marian. Până data viitoare îți mulțumesc încă o dată și să ne revedem cu bine cu un nou episod din această fascinantă lume a plantelor.